Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars ca în vremurile bune când ne jucam, pentru că poate înainte am zis că vreau să mă mai joc Stumble, o să mă joc doar Stumble Guys, dar revenim cu Brawl Stars și pe un cont de la 0 ca pe Stumble Guys, pentru că mi-am schimbat telefonul, cred că știți deja. Am mai jucat eu Brawl Stars în timpul liber, o să vă arăt contul și o să ne reapucăm de joc. Dar deja avem aici un daily gift. Dacă vă jucați Brawl Stars, nu uitați să luați cele 8 daily gifturi. Și ultimul este Star Drop-ul legendar. Și îi dăm. Și boom! Hyper Charge. Nu e atât de bun, sincer. Dar mă rog, oricum avem și prețul cumpărat. Strâng credite ca să le iau pe Kenji cu aceste credite. Avem niște credite aici și o să vreau să jucăm la acest event. Dar înainte, că l-ați văzut și pe Shade, haideți să vă arăt brawlerii mei și cei pe care i-am la Hypercharge. Deci am 37 de brawleri, un cont mai micuț, unde avem direct Hypercharge pe Poco, ca să, pe rank să dăm mai la coechipieri și așa. Asta în caz de vrem așa. Bun. Ăștia sunt restul brawleri care nu i-am maxat pentru că nu prea vreau și am avut și prețul trecut, l-am primit cadou. Îl am pe Shade care l-am upgradat, Buzz Lightyear care l-am primit gratis, Leon care m-a primit Star Drop legendar și dintr-un box de ăsta de trofii, de 100 de trofee de asta mi-a dat mare scurt Shark Leon. Spike-ul mi-a picat că l-am luat credite când am primit cadou pe trecut. Search cu Chester din 10 megaboxuri Zombiat boxuri pentru că au fost de Halloween. Și l-am axat și pe Search cu Surgeon și pe ăsta v-am arătat, da. Deci cam așa am, o să jucăm aici la Aren ca să facem pe noul update cu pizza. Cu noul update cu pizza să reușim să facem multe pizza ca să îl luăm pe, ca să-l putem lua pe Meeple, un brawler care se va băga pe 9 ianuarie, adică gen în 5 zile, dacă mă înșel. Luăm și un free de ăsta și nu avem prea multe daily quest, nu avem prea multe lucruri gratis bune. Nu știu care e tactica aici pe Basket Brawl să jucăm cât mai bine, dar sincer eu am rămas pe ceva tank să iau și ori iau Buzz Lightyear, dar eu zic totuși să-i luăm, chiar dacă l-am power-up, merge cât de cât. Dacă mai vreți episoade de Brawl Stars sau de Fortnite, pentru că știu că am șters videoclipurile, nu uitați să butonul de like și de abonare și în comentarii dacă vreți alte jocuri și noi o să le jucăm. Ok, deci scopul este aici să nu pierdem, cam așa e. Ideea este că noi pierdem. Grif e o peră de tort aici. Hai, te rog, înscrie. No, n-am scris. Deci trebuie să dau un super aplaudat acolo. Oh my god, mi-am făcut gadgetul cam aiurea. N-am net, nu știu de ce. Hai de grif. Nu. Ratează, zic că ratează. Bine, mă. A ratat coltul. Hop. Cu 7 viață, coși! Doamne, cu 7 viață voi realizați? Mă, 7 viață? Mă omoară Buzz Lightyear de mă bate, măr. O să mă oră și el. N-a murit. În sfârșit mi s-a încărcat ultimata. O să-l bat pe Buzz Lightyear. Bă, ce nu prea e bun. Cred că o să trebuiască să-mi schimb tactica brawlerului. Dar dăm acum cu 100%. Hai, te rog, dă-i coș. Bine, rău de tot. 4 puncte, trebuie până la 5 sau până la 6. Depinde cum dai. Hop, hai că... Și dă coș, cred că. Dar dacă dă, oricum nu e problemă. Da, ce ziceam, a dat coș Sigma. Deci, omul meu e Sigma. Hop. Mai dăm un pic de damage, că cam asta contează. Mai dăm un pic. Hop.
Ai, m-a omorât înainte să mă bag în perete. Dacă mă băgam... Nu, stai că nu e bine, nu e bine, nu e bine ce se întâmplă. Nu e bine deloc că dau ăștia coși. Nu e bine deloc ce se întâmplă. Nu e bine deloc. Dacă pierdem acum, o să fie jale rău de tort. Nu pot să cred că am pierdut. Am pierdut. Sau? 7000 de puncte. Nu e bine pentru că suntem în rank 15. Deci trebuie să ne schimbăm tactica neapărat. Cred că o să iau Buzz Lightyear. Cred că ar merge un Buzz Lightyear. Spuneți dacă găsiți voi o tactică cu brawlerii pe care i-am și am și power mai măricel pe ei. Scrieți la comentarii. Bun. Haideți să dăm și meciul ăsta să vedem dacă ne descurcăm cu Buzz Lightyear. Cred că ar trebui să fie ușor rău de tort. Ce ziceam, aproape deja am chiar 1000 scor. O să dăm direct așa, coșul. Bine, rău de tot. Ok, ne ducem așa. Îi batem pe ăștia. Îl batem și pe Nani. A dat Dynamite coș. Adică i-a omorât. Hai bă, Dynamite. Doamne ferește. Dynamite o să moară. Cred că și eu. Dar asta e partea a doua. Mă bate Nani. Dă-mă, dă-i. Dă-i cu bombe în cap. Și dă Dynamite, oare? Băi, nu e corect. Urât din partea ta, Dynamite. Nu. Oh, nu. Te rog. Mamă, cât noroc. Cât noroc, frate. Cât noroc. Mai ai noroc acum? Zi-mi. Hai, mă, mori. Ok, Nani. Ce faci, mă, dormi? Hai, bă, Dynamite, că și tu dormi. Aștept până să se spawneze ăștia. Fii atent că dau eu. Ai, că... Da. E 2 la 2. Ne menținem bine, dar cum să te ia acum el? Nu dă. Nu pot să cred că nu dă. Nu dă coș. Nu dă. Ține-te la distanță. Ține-te-mă la distanță. Dă-mă, Dynamite. Ha, bă, frate, n-am încredere în tine. În mine nici atât. Bine, mă. Bubuiei. Câștigăm. Dă-mă, coș. Doamne ferește. O să moară și Nani. Gata, mă, easy win. Deci Buzz Lightyear e o idee, frate, de nu am dat 33.000, mamă. Și un stat dropper rare. Ideea este că o să trebuiască să jucăm și la misiuni. Da, aici cât primim? 70 de pizza abia. 80. Da, suntem destul de prost în ranked. Ideea e că nici nu mai am jucat atât de mult, să fiu sincer. Dar în fine, avem 2 Buzz Lightyear. Doar că unul e cu sabie. Mamă, și la mine e cu sabie. Deci avem un leon care o să ne pună probleme. În rest suntem bine rău de tot. Hai Spike, bate pe ăla. Bun, bravo. Și-am dat coș, mă, GG. Batem pe ăștia. Nu ne bate ei pe noi. Leoane! Ia, ține-o pe asta. Au, i-am dat pasă. Mersi de pasă înapoi. Ok, mamă, unul s-a dus într-o parte, altul în cealaltă parte. Hai că m-am ocupat eu de el, dă-i coș. Bine, mă. Hai că îi batem pe ăștia, îi batem. Sunt slabi. Leonul e prin partea aia, 100%. Nu! Moare!
Moare. N-am net. Au început ăștia să mă sune. Stați așa. Nu, Leonul. Nu. M-a omorât. E 4-2? Când a dat mă ăsta cu ăștia? Nu dă. Bine, mă. Nu. L-am omorât? Pleacă, bă. Pleacă. Nu pot să cred că n-am nimerit. Doamne, eu nu nimeresc. Ajutor. Dă-i. Nu. Dă. Nu cred că dă. E noob. Nu pot să cred. A dat, mă, nu pot să cred. Gata, e rândul nostru, îi facem praf. Sunteți morți! Nu pot să cred. Ha, let's go! Bine, mă. Ce gol frumos, ce coș frumos, adică. Mai bine zis. Și avem 32.000 de puncte, deci stau destul de bine. Cum mă, încă 12.000? Da. Ăștia au pușat extrem de mult în continuu și nu înțeleg cum. Deci dacă vreți și partea a doua, ca să ne răzbudurăm pe ăștia care sunt pe primele locuri în rank după mine, pur și simplu abonați-vă, dați like, pentru că așa poate o să ajungem până anul viitor la 600 de abonați. Dacă doar ține de voi, dacă vreți să mă ajutați sau dacă nu vreți să mă ajutați. Mort, easy. Ok. Hai, dă-i Kenji, dă-i. Doamne ferește. Nici acum n-a dat. Deci e bătaie de joc ce a făcut Kenji al meu. Bătaie de joc, bă, mare. Lasă-mă pe mine că am văzut ce știi tu. Nici să-i bați nu poți. De parcă eu sunt în stare să dau coși sau ceva. Eu vorbesc. Edgar Ruby likes to AFK. Păi mersi. Oh my god. Bine, mă, Kenji. Hai, dacă nu dai coș, te bade, te omor. Bine, mă. Rebi. Edgarul acum e bot, pentru că a stat prea mult AFK. Acum e fiecare într-o parte, totul sau nimic. Bă, dar stai că ăsta are viteză mult mai mare. Dă pe lângă. Nu, bă, nu pot să cred că a dat. Ok, asta o să fie interesant. Ăsta îl cheamă pro și joacă ca bot, pentru că e chiar bot. Că e mai bun când merge. Hai că e mai bun dacă e. Nu. Ratează. Bă, deci ăsta are un noroc. Are un noroc de... Nu mai putem. Unul-i mort. Al doilea moare. What the... Dai, bă. Bravo. Ce-ai dat ultimata? Ia pro mingea. Ia pro. Doamne. Bate-te cu el. Nu, n-ai văzut nimic. Bine, mă. Easy goal. Vă facem praf, bă. Praf. Nu da. Ratează, te rog. Nu. 10.000 de puncte. Hai că e ok. 10.000. Și poate ne răzbunăm acum pe ei cât mai avem tichete. Și poate în episodul viitor facem din misiuni ca să reușim să completăm acest PES cu skin-ul pe Kenji. Ideea e că eu nu l-am pe Kenji și trebuie să strâng credite 3800 pentru el. Asta e faza proastă. Au. Ok. Și acum mor și tu. Hop. Vin așa cu gadget-ul. Înainte să se spawneze alți șobolani.
și Easy 2 puncte. De la Cristi, bă, așa mă cheamă, serios vorbesc. Va apără și pe ecran, am uitat să vă zic cum mă cheamă, Cristi, bă. Gen, așa mi-am pus eu numele ca să fie super mega troll, gen. Ok, dacă ratam și îmi consumam ultimata iurea, cred că eram super nervos, gen. Hop. Părți, voi mă enervați pe mine, mă. Voi mă enervați pe mine, mă. Easy goal. 5.000 de puncte eu împreună cu 150. Toți bat joc. Oricum 24.000 de puncte. Easy și rank 11. Ok. Și dacă vă întrebați de ce nu ia steluța aia 3 pe Buzz Lightyear, recompensa sunt 100 de credite și le păstrez pentru Kenji, pentru că mie că nu o să mi și o să dau chiar și 200 de gemuri pentru că nu cred că recompense și cu alte recompense o să fac 3800 de credite. Buzz Lightyear-ul nostru e vai de capul lui, adică nu eu, celălalt Buzz Lightyear, sau nu chiar. Ideea e că laser modul e o rău de tot. Opa, nu! Nu vreau să mor, nu vreau. Că o să mă încurce foarte mult dacă o să mor. Mai ales că Buzz Lightyear-ul doarme pe el. Adică nu el, nu eu, el. Celălalt Buzz Lightyear. Bun. Acum mă duc pe el. Nu știe. E noob. Nu știe. Bine, mă, aș tu ultimata odată în viață. Bate-l, bă! Te rog! Ai de cap! Bine, mă, ce spamam pe ecran. Cred că m-ați auzit cum spamam pe ecran, efectiv, în continuu cu autoim. Mai aveam 400 viață. Hop. Dynamite-ule! Dă-mi pasă! Doamne ferește, nu-mi dă pasă. Și acum nu o să dea coș? Doamne, ce trolează oamenii mei! Bă, ce trolează! Nu! Trolează în ultimul hal, gen. Omul meu trolează în ultimul hal. Și celălalt trolează, sincer. Nu, Dynamite! Nu. Bă, ce tată șobolanul. Ok. Au, fă și tu ceva. Fă. Că n-ai mai făcut. Nimic n-ai mai făcut. Mă duc pe el. Ai ratat? Bine, mamă, ce gol frumos. Nu mai am gadgeturi. Le-am consumat pe toate. Eu trolez. Cred că în ultimul hal trolez. Dă coș. Măcar menține încă 6 secunde. Dacă în 5 secunde oamenii mei o să dea mare gol, gen coș, de fapt, n-au nicio șansă. Let's go. I-am pușat, efectiv, am dat damage. 3000 cu 6000. Cred că o să facem ceva. Așa, credeam că n-am ori 2.5, 25.000, un star drop rare. Bun. Mai avem încă 3 credite, ca să înțelegeți bine. Eu aveam 9 pentru că 4 le aveam de ieri și 4, deci încă 5 mi-au venit astăzi. Mai avem încă ori 12 pizza slice-uri, adică 12. Și Kenji la 125 de lei nu se merită, n-am de gând să-l iau. Skinul ăsta pe Spike e șmecher, dar păstrez gemuri ca să-l iau pe Kenji. Și cam atât. Mai dăm un ready. Deci Buzz Lightyear, pe varianta asta, vi-o recomand dacă știți să jucați cu el. Eu nu știam să joc cu el, m-am uitat pe cineva și vedeam, bă, joacă foarte bine Buzz Lightyear modul ăsta. Eu aveam laser mod, dar am văzut că joacă foarte bine modul ăsta și am zis, haideți să încerc. Mă, și în câteva secunde, într-un meci 2, m-am obișnuit să joc foarte bine cu el. Chiar dacă e mai OP varianta asta, uitați-vă și voi. Am scăpat cu 80 viață. Vedeți?
Deci, mereu îi putem bate pe ăștia cu laser modul. Deci, doar obișnuiți-vă să jucați varianta asta, că e o pe rău de tot. Oh my god. Vă zic că cred că o să murim cu toții, gen. Ia mingea, frate. Ia-o, frate. Ne-am omorât reciproc. Și coltul ăla cred că e bot, nu știu ce face. Dai mă, omoară-l, bravo mă. Ești bun, ești bun. Chiar e bun, sincer. Oi, mamă, ce fugi șobolanu, știe, bine, dar nu știe că noi dăm gol. Ok. Eu pot like, chiar be like. Nu! Așa. Eu be like. Ratez în continuu. Ok. Lasă-mă, te rog, be like. Ce? Ok. Măcar l-am omorât pe ăla. Hai, Buzz Lightyear, haide. Haide, bă, ce faci? Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Atât am vrut. Atât am vrut. De la viața asta. Și... Nu, am ratat. Hop. Mi-a dat pasă, mi-a dat pasă. Nu. Am ratat. Nu, stai așa, stai așa, că mor. Nu da gol. Așa. De fapt, nu da coș. Mereu le încurc. Voi le încurcați? Eu le încurc. Ok. Deci, eu efectiv dau extrem de mult damage și celălalt dă coșuri și damage. Deci, cred că o să avem un scor destul de bun. Nu pot să cred că dă iar. Dacă dă iar, e bun rău de tort. Pui de capul meu chiar a dat. Ok, care star player? Cred că el, da, el. Eu 3000, el 6000. Ok, e destul de mult. Și avem 31.000, foarte bine. Mai avem 2 tichete, cred că o să jucăm doar 1. Sau dacă vreți 2 maxim. Și o să închidem episodul. Acum doar ne-am jucat. Și o să mai facem misiuni, poate vă pregătesc opening, cum făceam înainte. Idei pe Brawl Stars, pentru că aplicația aia unde făceam opening-uri pe altă variantă, nu mai pot să o accesez, pentru că mi-am schimbat telefonul, nu mai am acele versiuni. Mă rog, asta e partea 7-a. Shelly cred că e bot, pentru că vreau să-i arăt o schemă și merge foarte bine să-i arăt o schemă. Eu îl fraieresc pe ăsta și n-am dat coș. Îl omor pe ăsta, că e nu rău de tot. Acum o bat și pe Shelly, pentru că ratează în continuu. Ce a fost în capul meu? Bine! Hop! Edgar vrea să sară, dar ce nu știe el, că eu pot să fac asta. Și Edgar cu coșul, easy și ton. El cred că are vreo 1000 sau 2000 și un 3000. Eu pot să fac asta, Edgarule, și să te bat de te rup. Dă coș, nu pot să cred. Deci chiar dacă easy și ton, ne-am mișcat super repede. Edgar, chiar s-a ținut bine. 27.000. Frumos. Și acum o să mai dăm ultimul tichet. Și o să, poate data viitoare o să facem un mini opening. Să vedem, dar fără credite, fără să luăm credite, fără să blocăm brawler. Pentru că la final de tot, când o să luăm tot PES-ul, o să facem un episod unde încercăm să luăm pe Kenji cu toate creditele. Dacă nu, o să mai strângem pe viitor, dar eu sper că ca să-l putem lua pe Kenji, pentru că o să-l și maxăm la max power. Nu știu dacă se merită, dar este un brawler legendar și am dat și coș. Ok. Dăm. Bum! Rup auto. Himu. Ok, Hank cred că o să dea mare coș. Exact ce ziceam. Vezi că o să pricepe. Cred că are vreo 3000 de puncte lejer de vară. Bum. Dăm easy coș și... Bum!
cum ce predict am dat cu 7 coșuri din 6. Wow! L-am atins la record 26.000 de puncte. Am ajuns să mă plasez la locul 2, deci ne-am răzbunat pe ăștia în ultimul hal de la locul 11. Am zburat la locul 2. Ce părere aveți de asta? E bine, cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare la un nou episod și poate chiar cu un unboxing special pe episodul viitor. Toate cele bune, pa, pa!